Astăzi vă arăt un model de French gol, îl numesc eu. Deci din punctul ăsta mijloc al unghiei tragem linia de zâmbet așa. Cât putem noi de perfect, nu prea poți să greșești aici. Nu e ca la French-ul normal. Și acum venim cu asta la altă, asta mai au culoare. Dar cu multă practică va ieși ce trebuie. Și nu vă grăbiți. La început, când făceam French-ul ăsta, îmi puneam mâinile în cap. Da? Da, e greu ăsta decât cel clasic. Deci că sunt fete care nici cel clasic nu reușesc să-l facă. Vă place cum arată? Pe slim e super! Și acum facem conturul. Pur și simplu tragem pe marginea unghiei. Se vede, da? Și să fie o linie egală. Fie undeva mai subțire, undeva mai gros. Vedeți, dacă vreți să știți ce am folosit, bagă în lampă. Am folosit de la LNB Painting ăsta, Silver. Este gel de pictură.